Bună ziua! Sunt Răzvan de la Veluce Forni și azi vă prezint cel mai nou cuptor de pizza pe gaz. Capacitate 4 sau 6 pizza de 33. Interior cameră poate fi 66 pe 66 sau 66 pe 99. Camera refractară sus și jos în cameră, da? Temperatură până la 400 de grade dacă este pe termostat. Dacă e pe digital, poate să meargă și până la 500 de grade. Camera interioară are o înălțime de 18-20 de centimetri și putem face cozonaci, pizza, pâine, cam orice, carne. Se poate pune umidificator, opțional. Lumina interioară deja este. Vă aștept să vedem ce vă trebuie și să luăm o decizie bună pentru toată lumea.